Ia-ți și afară, afară, ia-și, domnule, femeia de aici! Băi, ia-și baba și ieșiți de aici! Ia-ți Ana și du-te, mea! Ia-ți asta de aici, că mă disper! Ce e aici? Azil de bătrâni? V-am primit pe voi? Haideți! Du-te mă de aici, te duci la pârnaia, măi, Azil de bătrâni, dați-i drumul afară! Haideți mă, gata, am rezolvat. Haide bă, ești! Gata, lasă că-l dau în judecată, îi pierde toate drepturile și am terminat cu el. Da. Nu are rost. Ce Ne-am vă mai mâncat aprindeți? sufletul. Ce vă mai aprindeți? Eu pe mine asta mă interesează, copilul și fina. Și da, normal. Nepotul și fata. Gata, în rest nu mai interesează nimic. Așa e. Băi, du-te bă, că mă Stai, te disper rog dacă calm, îmi dau. stai, te rog calm. Nu plecăm acum. Am Păi înțeles. și ce Am facem înțeles. aici? E teritoriul tău, am înțeles, da? Uite-l un pic la Duduia, da? Eu ți-am spus ție să vii cu mine. Știi că vreau să-i trag țapălul ăsta. Stai să-mi fac și eu niște bănuți, să mai adun ceva, vreau să-mi fac o nouă operație. Vreau să iau niște bani. Ui, mă, vrei să-i tragi treaba? Nu te aud, fată.